de timpul nu am lume, în lumea izbăvirii, iar îngerii și sfinții dau zborul împlinirii. Să nu vă temeți, oameni, fiți vrednice pogoare, cu soarele dreptății veți fi biruitoare. Întinda României! Omul vine la credință, ora vieții dă putință. Ora omului lumină, ora vieții nealină. Omul vine la credință, ora vieții dă putință. Ora omului lumină, ora vieții nealină. Buzău este mânătră floare, în drag România mare. Buzău ne este cunună, adus de limba română. Unghiul moților ne-arată, Maica Domnului curată. Prin Sfânsava în pornire, Buzău mare spre unire. Doamne ajută! Mă numesc Olga Văduva Grigorov, din Tulcea. Mi-a șterg gândurile pe file albe. Am adunat aceste file și am editat 3 cărți. Primul volum, care se numește Vis spre înălțim, al doilea volum, Pot peste gânduri, și al treilea volum, o și ultimul deocamdată, Dunăre, Vals al iubirii, în care am inserat foarte multe gânduri frumoase, dedicate deltei Dunării, iubirii, naturii, peisajelor, prieteniei. O să încerc să vă recit câteva poezii de suflet și să vă bucur. Metamorfoza durerii. Te-am regăsit colț de rai după mulți ani. În tăcerea verde de smarald, mai frumos, mai plin de viață, mai luminos. Te-am atins întreacă-t cu mâna, iar picăturile apei, tare nemuritoare, s-au prelind printre degetele mele, înverzite de mătasea broaștei. Miracolul naturii și-a lăsat amprenta pe palma mea. Ceva nefiresc plutea în aer. Lasă-mă să trec, mi-a șoptit vântul hoinar, unduind un valt trecător. În set ca pescărească, tocmai se strecurase o știucă. Avea un obleț de fiu în gură. O salcie miloasă a lăsat să picure câteva lacrimi diamantine peste balta încremenită, peste răsăritul sângeriu, metamorfoza durerii a prefăcut visul în chemare. Poezie dedicată Domnului nostru Iisus Hristos. Tu îmi dai iertare. Mi-ai dat, Doamne, har și condei de scris, să aștern pe file tot ce am de zis. Scriu despre credință și puterea ta, mă închin în tăcere, îți las lacrima. Privesc către cer, este plin cu stele. Cât am pătimit în păcate grele, lumânări aprinse, caut alinare. Te văd traducind, tu îmi dai iertare. Eu nu-și cer averi, vreau să-mi dai iubire. Drumul tău cernut, drum spre mântuire. Îngeri păzitori, aripi de lumină, suflet liniștit,
puterea ta de plină. Și pentru că se apropie acum sărbătoarea Sfântului Nicolae, am făcut câteva versuri închinate acestei sărbători mari. Ce să-ți cer? Ce să-ți cer, Moș Nicolae? Mi-ai adus un dar mereu. Vreau să-mi aprins văpaia rugii către Dumnezeu. Multe clipe fericite ai adus în viața mea. Rugăciuni îndeplinite la fereastru mândră stea. Mergi la cei bătuți de soartă, la bătrâni și la copii. Lasă-le pâine la poartă, înghetuțe bucurii. Te vor aștepta în tăcere, colindul va răsuna, lacrimile de durere le va șterge mila ta. Am știut. Am știut atât de bine să colinde sărbători, pâinea să o pun pe masă, neaua să o transform în flori, bradului să-i pun ghirlande, din hârtie colorată fulgi de vată printre ramuri, clopoței de ciocolată. Stea în vârf, sfântă lumină, lumânări și globuri albe, așteptând colindătorii, lerui ler, florile d'albe. Vă mulțumesc! Bucurie multă, un an fericit, sărbători fericite! La mulți ani!